Yeah, yo, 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 da, din story, yo, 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 da. Yeah, old school freestyle beat, boom, bap, beat, type, beat, MP3, script, yeah, rap, beat, da, I see that, da, yo, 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 yeah. Ruga în cap că mă știi că sunt drogat. Ochii roșii de la câtă iarbă am fumat. Vine poliția, dar n-are mandat. A intrat în casă și m-a arestat. Dar eu tot nu m-am lăsat. La mine în sat sunt cel mai drogat. Nu știu cum să fac să mai scap, că putea căcat și vreau să mă las. Yo, da, nu știu ce să fac ca să mă mai las. Mama lui tata e bunica mea, am fost la ea, e mama e mea. Am făcut-o tare, pe Andreea, dar nu voia să zică ea. Farmacia Catena vrea să vină doar la mine, da, să-i dau toată pula. E cu sugura, nu mai are cum să sugă pula, nu mai are cum să mai mănânce căcat. Da, nu mai am timp de pierdut, am prea multe pizde de futut, chile multe de vândut. Oala mea de acasă e din lut și mă spăl cu șampon. Șamponul de la mine de acasă e tare și vreau să-i dau doar din picioare. Mi-am băgat șampon în ochi și acum mă ustură. Da, m-am dat cu untură. Untura era de porc, vreau să vină la ea să-i dau ca un orc. Poate vă întrebați ce e ăla un orc, se mai zice chiar și goblin. Yeah. Yeah, da. Yeah, Farmacia Catena, am făcut-o pe Lorena, am făcut-o și pe Andreea, yeah, și pe Maria. Toate fetele care au nume cu A, adică că majoritatea fetelor, da. Să știe la mine că eu vând doar chile, vând pastile, vând bobe să ne fie bine. M-au băgat la pușcărie, yeah. Mi-a dat bailout, e din fire. Când vine la mine, trage de fire, ca să vadă dacă mă simt bine. Mi-a raptat poli și mă doare tare, nu știu ce să fac ca din picioare. Sunt în pat și mă doare, vreau să vină o salvare.